Vă salut, numele meu este Gabriel Baldovin, sunt teoretician în mai multe domenii, printre care și domeniul psiho. Am mai avut câteva intervenții în activitatea mea de activist civic în zona psiho, dar de data asta vreau să iau mai în serios această activitate de, să zicem, psiholog. Aș vrea să fie cea de psihoterapeut, însă din păcate nu mai am suficient timp pentru a face și psihoterapie. Însă țin să pătrund cu acest canal nou, Baldovin Psiho, în cât mai multe case pentru a ajuta cuplurile să meargă eventual la un terapeut de cuplu și să reziste cât mai mult. Vreau să mi-adaug și eu aportul meu atât cât o fi pentru a face cuplurile să fie mai durabile și să ducă eventual la o familie completă, la copii. Da? Pentru că, din păcate, natalitatea s-a prăbușit. Da? Autoritățile ne mint că am avea undeva la 19-20 de milioane de români, dar dacă ne uităm în realitatea satelor, doar în jurul marelor orașe, satele au rămas cu aceeași populație. Ce depășește undeva 20 de kilometri de marile orașe, populația s-a înjumătățit. Sunt unele sate care sunt pe cale de dispariție, mai sunt câteva familii în ele. Deci iată că, de fapt, populația noastră, conform cu procentul urban-rural, trebuie să fie undeva pe la vreo 13, 14, 15 milioane, inclusiv cu cei plecați în diaspora. Deci e mare nevoie de creșterea natalității pentru a ne salva, că în ritmul ăsta efectiv dispărem, și pentru asta e nevoie de sudarea cuplurilor. Asta o să fac o serie de videouri pentru a ajuta cuplurile să stea împreună cât mai mult posibil și să aibă o viață cât mai fericită împreună. Aș vrea să fac în continuare diferența între psihologie, psihoterapie și psihiatrie. Psihologul este un om care pune diagnostice, eventual dă concediu unor oameni stresați. Da. Niște psihologi din ăștia de lux mai lucrează cu serviciile secrete pentru a crea diversiuni. Da. Cam asta face psihologul. Deci nu prea e corect să spunem că am o problemă și trebuie să merg la psiholog. Deși așa se zice peste tot în lume, în țările cele mai avansate. E un început să zicem că mergem la psiholog, dar faptul că cineva a absolvit o facultate de psihologie nu-l face și psihoterapeut. E cu totul altceva decât a fi psiholog, a urmări, a auzi pentru, 20-30 de minute, o oră, o poveste a unui om și a pune un diagnostic și eventual alte măsuri. La psihoterapie nu-i doar atât. Durează un pic mai mult, de la o lună până pe la cel puțin 2 ani, la cea mai importantă tehnică de psihoterapie, respectiv psihanaliza. Da, deci psihoterapeutul are nevoie de o formare în psihoterapie. Nu e suficient să termine facultatea și uneori nici necesar să termine facultatea de psihologie, ar fi bine să o termine, dar cel mai important este să aibă o formare sau un talent, că sunt mulți care fac și formare și care nu sunt destul de bine pregătiți pentru a fi psihoterapeuți. Asta ia nevoie de timp. Da. Dacă simțiți nevoia să mergeți la psihoterapeut, încercați întâi cu studenți pentru că au prețuri mai mici. Da. Și dacă nu avansați, simțiți că nu apar îmbunătățiri în viața dumneavoastră, atunci puteți să mergeți la niște psihoterapeuți cu experiență, cu tarife mai mari și cu rezultate mai bune. Și eventual să mergeți la tehnici mai bune, până la psihanaliză, da, care este regina psihoterapiei. Despre psihiatrie.
psihiatria este o ramură a medicinii care se ocupă cu tulburări psihice mai severe, cum ar fi schizofrenia, cum ar fi epilepsia, da? Cum ar fi depresia majoră, da? Pentru care oferă medicație, tratament farmacologic. Da? Fiecare dintre acestea trei sunt diferite, fiecare folosește tehnici diferite, fiecare folosește cuiva anume. Vă dați seama că fără psihiatrie am avea probleme cu cei cu tulburări psihice mai severe. Dar oferirea de pastile celor cu tulburări psihice mai ușoare nu e cea mai bună soluție. Și aici intervine psihoterapia cu multele ei tehnici. Da? Să nu credeți că psihoterapeutul nu are nicio funcție și un fel de șarlatan la care vii și vorbești lucruri pe care le-ai putea vorbi și singur. Nu e adevărat, de fapt te ferești de ele. Și banii pe care îi dai la psihoterapeut îi poți folosi la altceva. Da, sunt mulți oameni înstăriți care îi folosesc la altceva și tot dărâmă altceva și iar refac și iar refac și că de fapt mai bine dădea banii pe psihoterapie. Da. Cei care fac case și tot dărâmă, de exemplu, sunt în situația asta. Mai bine te duci la psihoterapie. Da, pentru că e de fapt mult mai ieftin decât să consumi sau să tot mergi în vacanțe, da, și când te întorci vezi că de fapt nu s-a schimbat nimic. E bine să mergi în vacanțe, desigur, să vizitezi locurile, dar e mult mai ieftin o psihoterapie în cazul ăsta în care tu te duci pentru a te simți mai bine, pentru a-ți crea un ego mai încrezător în sine, o stimă de sine mai importantă. Da? Deocamdată aici o să revin și cu altele. La revedere!